Într-o zi așa înnorată caut lumina și mă gândesc cu mult entuziasm la spectacolul pe care urmează să-l jucăm. În curând, abia aștept să ne revedem acolo. Îmi doresc tare mult să fiți alături de noi, pentru că nu este un spectacol clasic, convențional, este o întâlnire între artiști și public, între voi, noi și emoții poate de mult uitate și îngropate. Va fi o întâlnire plină de emoție, iar evenimentul nu este doar un spectacol. O să socializăm, o să ne puteți pune întrebări, iar noi vă răspundem, n-avem încotro. O să ne distrăm la after party pe muzica celor doi muzicieni foarte talentați din echipă. 18 aprilie, sâmbătă, ora 20 la Improteca. 29 aprilie, într-o miercuri, de la ora 19 la Uzina Cafi. Și la viziunea Hub Otopeni ajungem în 25 aprilie, într-o sâmbătă, de la ora 18:30 cu Open Doors de la 17:30 și în 8 mai. Biletele se pot lua prin iabilet.ro, puteți căuta pe Google Ziua în care noaptea a murit Improteca sau Ziua în care noaptea a murit Viziunea și o să dați de ele. Iar la Uzina se pot face rezervări sunând direct la locație. O să fie o seară unică, așa că fiți alături de noi!